Bună ziua, Bogdan Viorel! Bună ziua, dragii mei, dragi ființe și oameni! Bogdan Viorel, omul păcii, armoniei, echilibru și egalității între ființe și între Bogdan Viorel, dragii mei, între soare și lună, între spirite și suflete. Această cruce, crucea în 5 colțuri, steaua în 5 colțuri, crucea în 5 colțuri, vă va echilibra dumneavoastră, dragii mei, cele 7 cacre energetice. Cele 5 cacre în numele ta, în numele ta, Om. Eu mă numesc Bogdan Viorel, Om, Mani, Padme, Padme, Hum. Om, Mani, Padme, Padme, Hum. Crucea în 5 colțuri se face, steaua în 5 colțuri se face de 5 ori pentru a echilibra cele 5 elemente. Mantra, Mer, Ka, Bach și Eter. Eterul face legătura cu Dumnezeu din aer liber. Așa că vă rog, care doriți, începând de astăzi, să începeți să faceți crucea în 5 colțuri. Numai care dorește. Este bine dacă puteți să faceți în ceruri, ca să înțelegeți. Dar și în casă se poate face. Să nu spuneți că nu știu cum să o faceți. Totul e să vreți. Și la încheiere folosiți aer.